Vă salut, dragi prieteni! Bine ați revenit la un nou vlog! Astăzi vreau să vă prezint Mănăstirea Ciolanu din județul Buzău și, bineînțeles, un loc off camping. Așa că rămâneți până la sfârșit și nu o să vă pară rău. Aici avem complex turistic Măgura, unde vă recomand să opriți și să serviți masa. O căsuță cu obiecte vechi, tradiționale. Este intersecția din DN10 la statuie, cum mi se mai spune. Acolo în față aveți statuia. Și bineînțeles, spre Cetățuie, unde găsiți cazare, terasă, restaurant. Peisaj de toamnă, frumos. Soția pe spate. Furia albastră ne așteaptă aici. Iar drumul către mănăstire și locația off camping este o frumusețe. O să opresc pe drum și o să mai iau niște cadre, așa că rămâneți aproape de noi și nu o să regretați. Cam așa se prezintă drumul, exact cum vă spuneam, prin pădure, ceva curbe. Am ajuns într-un loc superb și am oprit să luăm câteva cadre. Cum îi zice? Tabăra de sculptură? Măgura. Pune mâna și vorbești cu prietenii noștri de pe YouTube, că o să-mi scrie în comentarii că nevastă ta nu vorbești. Vorbești. Nu. Nu vorbești pe cameră, dar acasă, ferească Dumnezeu. Haideți să vă prezentăm un pic ce frumos e aici. Întorcem camera. Este o tabără de sculptură din piatră. Foarte frumos aici. Fiecare sculptură din asta reprezintă ceva. În schimb, uitați, are cod de scanat. Nu am aplicația. Lăcaș Florentin Tănăsescu, 1978. Da, dacă veniți aici puteți să instalați, pentru cei care vreți să vedeți ce reprezintă fiecare în parte, că văd că fiecare are câte un cod. Peisajul este superb. O superbitate. Bă, da, chiar că e frumos aici, și toamna e frumos. Mașina ne așteaptă acolo. Soția admiră peisajul. Atât, luăm un cadru aici, numai ca să vă prezentăm și să vă recomandăm să veniți să vizitați. Și bineînțeles am ajuns la Mănăstirea Ciolanu. O frumusețe de afară. O să vă arăt imediat și parcarea din fața mănăstirii, unde puteți să rămâneți cu rulota, cu autorulota. Cred că și cu cort. Imediat întoarcem camera. Avem aici un gard pe cinste. Aici o parcare generoasă, o parcare destul de mare. Iar aici deasupra puteți veni cu păturica, la un grătar probabil, cu cortul. Mai este un loc și acolo, dau un pic de zoom. Deci uitați, mai e un loc și acolo. Pe telefon se vede micuț, dar e destul de mare întinderea. Aici am venit de Paște, de sărbătorile astea mari și tot timpul este lume pe aici. La grătare, cu păturica, cu prieteni, cu parcare mare, cum vă spuneam. Intrăm imediat în curtea mănăstirii și încercăm să luăm câteva cadre frumoase. E frumoasă mănăstirea. Luăm câteva cadre frumoase și revenim. Așa se prezintă intrarea în mănăstire. Văd că mai este o parcare și aici în interior. Deci este parcarea de afară și parcarea de aici. Și imediat mergem în curtea mănăstirii. Cea de-a doua intrare. Intrarea
mică. Ia uitați cât de frumos e aici. Liniște. Ia să luăm un cadru de ansamblu așa. Foarte frumos și liniște. Dacă găsim deschis, aprindem și noi o lumânare. Pentru morți, pentru vii, pentru toată lumea. Aprindem o lumânare. Să ne ferească Dumnezeu de necazuri, să avem sănătate. Uitați cât de frumos e aici la intrare. Ce ai găsit acolo? O pisicuță? Ce vine ea pe acolo, pâș, pâș? Da? Hai să mergem. Lasă pisicuța, ne jucăm când oprim camera. Am o chestie, nu vreau niciodată să filmez lunga de umplutură. Vreau să filmez cadre scurte și frumoase cu care să... Acolo se urcă sus, cred că se trage clopotul acolo sus. Din ce ne-am documentat, mănăstirea este de călugări și undeva până 1600 a fost făcută dintr-o biserică, nu știu exact să vă spun detalii, m-am documentat foarte puțin. Hai, ce mișto e. Aici avem o fântâniță cu apă. Nu risipiți apa, nu risipim. Cu bănuți. Au pus bănuți aici și au pus dorință. Păi cu de-aia de 5 bani și-au pus dorințe. Ia uitați cât de frumoasă e mănăstirea. Nu reproduce telefonul realitatea, dar frumos și în curtea mănăstirii, verdeață. Mai e o biserică mică mai sus. Mergem imediat și acolo. Aici se administrează, se gospodăresc de fapt cu lemnișoare pentru iarnă. E închis? Nu, zice să apăsăm mânerul. Hai să intrăm. Apăsăm mânerul și s-a deschis. Hai, ce frumos. Ia uitați cât de frumos este. Nu pot să vorbesc tare că mie să nu fie cineva pe aici să deranjez. Dar sper că mă auziți. Ia uitați cât de frumos e. Chiar frumoasă mănăstirea. Și sus acolo frumos. Ia să ne închinăm, să ne rugăm și noi de sănătate. Suntem singuri. Suntem singuri în toată mănăstirea. Ia uitați cât de frumos e pictura asta pe geam. De frumoasă. Ce ai zis mai devreme? Aici este Sfântul Gheorghe care a ridicat mănăstirea. De Sfântul Gheorghe a ridicat mănăstirea. Și moaștele lui. Dragilor, vă recomand să veniți aici. O să vă spun când ieșim afară. De ce? Mai luăm un cadru de ansamblu în interior și ieșim afară să filmăm un pic. Uitați ce chestie aici. Lumânare 1 leu. Autoservire. Banii se pun în cutiuță. Eu am luat 2 lumânări. Bănuții am lăsat aici. Foarte interesant. Foarte interesant. Un vas cu aghiazmă.
Soția pune niște bilețele, dar nu mai filmez acolo, cu bănuți. Aici găsiți lumânări mari la 5 lei. Mergem imediat să dăm o roată mănăstirii. Da, este o mănăstire frumoasă. Este o mănăstire, transmite o stare de bine, de liniște. Aici este, de exemplu, magazinul mănăstirii, dar din păcate este închis. Nu putem să vă arătăm și nici noi să vedem ce au pe aici. Grupuri sanitare. Aici sunt chiliile călugărilor. Eu am luat 2 lumânări și am rămas cu ele. Trebuie să ajung acolo să le aprind. Dar am zis mai întâi să vă filmez un pic, să vedeți cât de frumos este, cât de frumoasă e curtea. Dragilor, cei care nu vă plac clipurile astea cu mănăstiri, sincer, pare rău pentru voi. Nouă ne plac foarte mult. Nu suntem noi mari credincioși, dar în schimb vizităm mănăstiri, nu pentru vloguri, le vizităm pentru noi. Ne rugăm la Dumnezeu de sănătate, că ați văzut când avem câte un necaz sau câte o problemă, zicem, Doamne ajută-ne, în rest nu prea zicem. În rest suntem zmei. Iar eu încerc să fiu un om corect și când am probleme. Aici se construiește ceva nou, probabil o chilie nouă. O să ajungem imediat sus acolo la biserica veche. Dar mai întâi o iau și eu pe aici pe iarbă frumos, că nu-i nimeni să mă vadă. Și merg să aprind lumânările. După care revenim. Aici se pare că este toacă, dar este din aia de bronz. De bronz o fi asta? De bronz. Dragilor, am aprins câte o lumânare. Am prieteni care nu sunt de acord cu aprinsul lumânării. Nu judec pe nimeni. Fiecare crede ce vrea, ce simte, ce... Dar vă spun o chestie, eu am o vorbă. Dacă crezi în Dumnezeu și ești un om bun și mori și Dumnezeu nu există, să presupunem, n-ai pierdut nimic. Ai crezut în ceva, ai fost un om bun și tot a fost ok. Dar dacă nu crezi și Dumnezeu există, ai pierdut tot. Așa că încercăm să fim oameni buni, să ne ajutăm între noi. Uitați cât de frumos se vede. Vai, ce fain se vede. Să ne ajutăm între noi, de aceea am și făcut canalul de YouTube unde am pus clipuri, uitați-o pe soție ce se conectează cu natura, unde am pus clipuri despre rulotă și am încercat să dau sfaturi atât cât mă pricep. Nu sunt mecanic de rulotă, dar în schimb vreau să ajut din experiența pe care eu o am, vreau să ajut pe toată lumea, absolut gratis. Acum urcăm către... Ne-am pus un pic aici jos, pe scenă, stați așa să ne vedeți de la distanță, stăm aici jos, ca 2 moși. Se lucrează în biserica mică. Se lucrează? Da. Intrăm peste oameni acolo. Intrăm peste muncitori să-i ajutăm la treabă. Păi nu-i ajut eu la treabă, îi ajut. Nu, frumoasă zonă. Frumoasă zonă. Deci gândiți-vă dacă iarna e așa. Gândiți-vă vara cât de frumos e. Cu toată pădurea asta din zonă verde. O frumusețe. Hai la biserica veche să vedem ce e aici. Ia uitați aici. Aici văd că este un mic cimitir. Cu siguranță sunt preoții, călugării care au slujit aici. Nu știu cum să mă exprim. Aici se odihnește robul lui Dumnezeu, arhimandrit Neofit.
Da. Aici se lucrează. Auzi, era fântâna asta aici sus? Era? Am mai fost aici. Aici se lucrează. Da. Aici se renovează tot în interior. Îți puse lucruri în ușă, nu se poate intra. O să iau un cadru frumos de sus, de aici, de ansamblu. Ia să vedem. Hai să iau un cadru de aici și ultimul. Nu fugi din cadru. Mă refeream să stai să nu fugi de mine. Mă las singur aici. Am zis că dacă tot am ajuns până aici, eu vreau să încerc apa asta. Să văd ce gustare. Am găsit o căniță aici, o clătim un pic. Apa o punem la flori. Da? Vreau să văd ce gustare apa asta de aici. Ca apă de fântână. Curat. E bună. Mai punem la o floare. Da, frumos loc. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Și aici o superbitate intrarea. Foarte frumoasă. Foarte frumoasă. Foarte frumoasă. După cum bine ați văzut pe canal, cei care ne urmăriți și ne știți, încerc să ajut lumea cu rulote, care vor să-și cumpere rulote. Încerc să dau locații off-camping. Noi mergem și pe la mănăstiri. O să încercăm să luăm și copiii cu noi. Din păcate nu prea putem să-i filmăm, că nu ne dă voie YouTube să folosim foarte multe imagini cu copiii. Dar încercăm să ne ajutăm unii pe alții cu o locație off-camping, cu un clip frumos de la o mănăstire, unde să poți să te uiți, să te liniștești. Am plecat către locația off-camping. Din ce am înțeles, este administrat de primărie. Uitați cât de frumos este drumul pe aici, prin pădure. O frumusețe. Drumul este foarte bun, asfaltul este foarte bun și foarte curat. Se circulă, doar că sunt câteva curbe, nu foarte rele, dar sunt. Am ajuns la prima locație, o locație mai mică aici. Scrie, sunt indicatoare cu proprietate privată, dar să știți că se permite camparea, se percepe o taxă de 15 lei pentru întreținere. Probabil cineva se ocupă, adună gunoiul. Dacă vă uitați, acolo este un sac agățat, cineva a adunat gunoiul și l-a pus. Sunt măsuțe, canapele, uitați acolo cât de cât amenajate. Mai este una și mai departe. Acolo, observați. Drumul desparte cele două spații, dar să știți că drumul nu este atât de circulat, e undeva prin pădure. Uitați acolo în față, iar o măsuță cu canapea. Așa că dacă doriți să veniți pe aici, zona este frumoasă, înconjurată de pădure. Accesul cu mașina, cu rulota, se poate face foarte ușor. Nu vă uitați aici că sunt intrări făcute special. Mergem unde este locația mare. Iar aici am ajuns la locația mare. Acolo în față, acolo nu se vede pe cameră, este un platou foarte mare. Deci acolo un cap, nu exagerez, 30 de rulote liniștit. Aici iar pe dreapta. Aici din nou, la fel, încă foarte multe. Este o întindere, cred să apreciez așa, cât 3 stadioane de fotbal.
Undeva mai în față, acolo o să merg cu mașina și o să vă prezint zona. Acolo sunt făcute niște căsuțe, nu căsuțe, foișoare. Uitați, vă arăt aici și intrarea în spațiu de camping. Uitați, intrarea este destul de bună, destul de ușoară și puteți intra și ieși fără niciun fel de problemă. O să merg cu mașina. Uitați, și pe partea cealaltă sunt locuri foarte, foarte, foarte multe. Noi de obicei mergeam în zona Vrancei, la Lepșa. Cei care cunoașteți zona, vă rog să lăsați în comentariu. Mergeam în zona Vrancei, la Lepșa. În schimb, din anul trecut n-am mai fost. Mergeam acolo de Paște. N-am mai fost pentru că, din ce am înțeles pe rețelele astea de socializare, că nu mai dă voie, că s-a stricat. Ia uitați un avion. Ia să vedem, îl aducem aproape. Ia uitați avionașul, cum zboară el pe deasupra noastră. Bun, să fi ducând. Un râuleț mic, apă curgătoare, care înconjoară așa roată tot terenul ăsta pe acolo, prin spate, la căsuțe, și inclusiv urcă până sus acolo, că de acolo vine, de fapt, nu urcă, de acolo coboară, pe acolo pe sus, pe unde v-am arătat locurile off camping. Iar aici lângă, în apropiere, avem și un cățeluș. Aici lângă începe comuna Tisău. Încep casele. O să dăm un zoom, uitați, încep casele. Acolo găsiți magazine alimentare. Găsiți apă dacă aveți nevoie și ce produse mai aveți nevoie și n-ați luat de acasă. Mai devreme am filmat undeva acolo în zona aia. Dar dacă vreți să veniți fără rulotă, fără cort, doar de dimineață și până seara, aici este un loc amenajat de primăria Tisău, cu foișoare, cu mese, cu grătare. Dăm și un zoom. Uitați, grătar la fiecare foișor, coșuri, tomberoane din astea de gunoi. Aici lângă este un teren de fotbal. Se vede acolo poarta. Deci puteți lăsa copiii acolo să joace cu mingea toată ziua. Iar noi suntem aici. Dragilor, haideți să vă spun câteva lucruri. Pe aici, pe unde am venit noi, pe unde ați văzut imaginele la început, prin pădure, pe acolo să știți că să ajungeți aici sunt vreo 4-5 km din DN10. În schimb se urcă prin pădure. Ceva curbe, nu sunt rele, dar sunt. În schimb, aveți varianta să veniți pe Tisău, pe aici pe unde o să ne întoarcem noi acum, unde drumul este cam palmă, fără urcări, fără coborâșuri, fără curbe serpentine. Din DN10 Buzău-Brașov puteți să o luați pe partea cu Verneștiu și din Vernești să puneți către Tisău și ajungeți exact aici unde suntem noi acum. Deci exact în locul ăsta ajungi. Dacă puneți din DN10 să ajungeți pe la Măgura, Spitalul Nifon, este Spitalul Nifon de oameni cu probleme, este chiar în pădure, treceți pe lângă el, atunci o luați pe acolo prin curbe, prin pădure. Așa că vă alegeți drumul care vă este mai convenabil, în funcție de mașină, echipaj, ce știți fiecare. Sincer să fiu, noi ne-am bucurat astăzi de ziua asta în natură, frumoasă, liniște, aer curat. Mie îmi place maxim. O să oprim clipul aici. Dacă v-am fost de ajutor și vreți să ne dați un like, o abonare, o distribuire clipului, vă suntem recunoscători. Iar Ionuț și Carmina, până data viitoare, vă spune la revedere. Ciao!